Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește. Doamne, Dumnezeul nostru, Cel ce pedepsești și iarăși tămăduiești, care ridici de la pământ pe cel sărac și din gunoi în nas pe cel lipsit, Tatăl orfanilor, imanul celor diferați, doctorul celor bolnavi, Cel ce poți fără mătire slăbiciune noastră și asupra suferințele noastre, care miluiești cu liniștirea Cel ce trăiesc peste părătărești și ierzi nedreptăți, Cel gravnic spre ajutor și să bată în glămânie, care ai suflat peste ucenicii tăi și ai zis, luați Duh Sfânt, cărora veți ierta păcatele, se vor ierta lor și cărora le veți ține, ținte vor fi. Cel ce primești lacrimile păcătoșului și ai puterea de a ierta păcatele ce multe și grele și dai tămăduire tuturor celor ce petrec în neputință și boală îndelungată. Cel ce ești pe mine smerit și păcătosul și nevrednicul de robul tău, cel încurcat în multe păcate și cufundat în patimile dezmierdărilor, m-ai chemat la sfânta și prea înaltă treapta preoției, ca să intru în ceea ce este dincolo de catapiteazmă în Sfânta Sfintelor, unde Sfinții Îngeri doresc să pripească, să audă glasul Evangheliei, Domnului Dumnezeu să vadă cu ochii lor chipul Sfintei Jertfe, să se îndulcească Dumnezeiască și Sfânta Liturghie, cel ce mai vrednicită să vă și cerește de tale taine și ca să aduce darul și jertfe pentru păcatul noastră și pentru greșelile și de tine științele poporului, și a fi mijlocitor pentru oile tale cele cuvântătoare, ca prin multa și negrăita ta iubire de oameni să curățești păcatele lor. Însuți prea bune împărate, ascultă rugăciunea mea în ceasul acesta și în această sfântă zi și în toată vremea și în tot locul. Și ia aminte la glasul rugăciunii mele și dăruiește, Doamne, tămăduire robilor tăi, spuneți-vă acum toți numele. Care sunt ei în neputința sufletului și a trupului, dându-le lor slobozire de păcate și iertare greșelilor celor de voie și celor fără de voie, tămăduite-le lor rănile cele netămăduite și toată boala și toată neputința, dăruiește-le lor tămăduire sufletească, cel ce te-a atins de soacra lui Petru și-a lăsat pe dânsa fricului să-ți curați și slujați însuși, stăpâne, și robilor tăi acestora, spuneți-vă numele, dă-le lor tămăduire, izbăvire toată boala cea bătămătoare. Adu-ți aminte de îndurările tale cele bogate și de mila ta. Adu-ți aminte că gândul omului cu o sâdie se plecască în cele rele din tinerețele lui și că nimeni nu este fără de păcat pe pământ, că tu singur ești fără de păcat cel ce veni și mântui neamul omenești că izbăvim pe noi tărăbile vrăjmașului. Că te vei căuta și vei intra la judecată cu robii tăi, nimeni nu va fi aflat curat de tine, cine ci va amosi toată gură, neavând ce răspunde, pentru că toată dreptatea noastră este înaintea ta ca o cărpă lepădată. Pentru aceasta, păcatele tinereților noastre nu le pomeni, Doamne, că Tu ești nădejdea celor fără de nădejde și odihna celor istoviți și povărați fără de lege. Fii slavă înălță împreună celui fără de început al Tău, Părinte, prea Sfântului și Bunului și de viață Mântuitorului Tău Duh. Acum și pururea și vecii vecilor. Amin.